Habar n-aveau ce vorbeau, ne-au subestimat. Sperau să fim roboți ușor de programat. Să stăm cu turma, rezen le-am arătat degetele mijlocii, cum ne-a învățat Tupac. Uită-te acum la noi, cum se învârte roata. Fanii mafia mai mulți decât armata. Conducătorii să ia în clar amenințare, că acum majoritatea avem vârstă de votare. Oglindă, oglinjoară, fără supărare. N-am nicio întrebare, știu că am trupa cea mai tare. Românie, fă gălăgie, n-o să mai vezi Morani cu așa biografie. De pe stradă, în 2 decade, știm cine ne susține de la rău până la bine. Și doar pentru că n-am dat niciodată înapoi, trompetele să cânte pentru noi. Să cânte pe strada mea, să cânte pe strada ta, să cânte trompetele, să-l acopere liniștea. Să cânte la asfințit, să cânte la răsărit, să cânte trompetele, să anunțe cambreușii. Văd cum se mișcă tot cu încetinitorul. Unde am ajuns, de unde nu se vede viitorul. Să fiu aici acum să pot să zic, trompetele să cânte că n-am avut nimic. Ca Rocky Balboa, sus pe platformă, cu pumnii ridicați, în mare formă. Râde un joker, insistă un broker. Eu merg înainte, afli și-n fața de poker. Nu mă dau smeu, nu mă văd zeu. Porc medalia adânc în sufletul meu, că am văzut dincolo de orizont. Doar că singura ieșire, frate, a fost direct pe front. Și-am plecat la război noi trei. Am mers câte ani bun prin anii grei. Și cel mai important, cea mai mare reușită, am făcut într-adevăr oamenii să simtă. Și zic unii că avem har, că e extraordinar. Sunt erou necesar, facem trompetele să cânte iar și iar și iar. Să cânte pe strada mea, să cânte pe strada ta, să cânte trompetele, să-l acopere liniștea. Să cânte la asfințit, să cânte la răsărit, să cânte trompetele, să anunțe cambreușii. Văd cum se mișcă tot cu încetinitorul. Unde am ajuns, de unde nu se vede viitorul. Să fiu aici acum să pot să zic, trompetele să cânte că n-am avut nimic. Șmecher dacă știi ce înseamnă, mulți înțeleg altceva. Asociază mai mereu cu smartoiala. Dacă ești bun pe asta, poate să fie și ea. Dar înseamnă să fii taur comun, albă treaba ta. Și mai dăm câteodată peste câte un prost care vrea să pară superior și nu are rost. Să-l întreb ce a făcut notabil, nimic probabil. Să stea în picioare peste timp valabil. Ai atins inima cuiva când ai zis ceva. Facem asta și acum, de la 15 ani. Dintr-un mediu turbat, fără părinți, cu bani. Bucurați cu puțin, ne-am făcut titani. București, underground pe viață, cu sufletul tare și fără lacrimi pe față. Pe temei, nu apare pe sticlă, că avem sânge în vene. Șmecherie reușită. Să cânte pe strada mea, să cânte pe strada ta, să cânte trompetele, să-l acopere liniștea. Să cânte la asfințit, să cânte la răsărit, să cânte trompetele, să anunțe cambreușii. Văd cum se mișcă tot cu încetinitorul. Unde am ajuns, de unde nu se vede viitorul. Să fiu aici acum să pot să zic, trompetele să cânte că n-am avut nimic. Habar n-aveau ce vorbeau, ne-au subestimat. Sperau să fim roboți ușor de programat. Să stăm cu turma, rezen le-am arătat degetele mijlocii, cum ne-a învățat Tupac. Uită-te acum la noi, cum se învârte roata. Fanii mafia mai mulți decât armata. Conducătorii să ia în clar amenințare, că acum majoritatea avem vârstă de votare. Oglindă, oglinjoară, fără supărare. N-am nicio întrebare, știu că am trupa cea mai tare. Românie, fă gălăgie, n-o să mai vezi Morani cu așa biografie.
de pe stradă, în 2 decade știm cine ne susține de la rău până la bine. Și doar pentru că n-am dat niciodată înapoi, trompetele să cânte pentru noi. Să cânte pe strada mea, să cânte pe strada ta, să cânte trompetele, să-l acopere liniștea, să cânte la asfințit, să cânte la răsărit, să cânte trompetele, să-l anunțe că am reușit. Văd cum se mișcă tot cu încetinitorul, unde am ajuns, de unde nu se vede viitorul. Să fiu aici acum să pot să zic, trompetele să cânte că n-am avut nimic. Ca Rocky Balboa, sus pe platformă, cu pumnii ridicați, în mare formă. Râde un joker, insistă un broker. Eu merg înainte, afli și-n fața de poker. Nu mă dau smeu, nu mă văd zeu, por medalia adânc în sufletul meu. Că am văzut dincolo de orizont, doar că singura ieșire, frate, a fost direct pe front. Și-am plecat la război noi trei. Am mers de ani bun prin anii grei. Și cel mai important, cea mai mare reușită, am făcut într-adevăr oamenii să simtă. Și zic unii că avem har, că e extraordinar. Sunt erou necesar, facem trompetele să cânte iar și iar și iar. Să cânte pe strada mea, să cânte pe strada ta, să cânte trompetele, să-l acopere liniștea, să cânte la asfințit, să cânte la răsărit, să cânte trompetele, să-l anunțe că am reușit. Văd cum se mișcă tot cu încetinitorul, unde am ajuns, de unde nu se vede viitorul. Să fiu aici acum să pot să zic, trompetele să cânte că n-am avut nimic. Șmecher dacă știi ce înseamnă, mulți înțeleg altceva. Asociază mai mereu cu smartoiala. Dacă ești bun pe asta, poate să fie și ea, dar înseamnă să fii taur comun, altă treaba ta. Și mai dăm câteodată peste câte un prost care vrea să pară superior și nu are rost. Să-l întreb ce a făcut notabil, nimic probabil. Să stea în picioare peste timp valabil. Ai atins inima cuiva când ai zis ceva. Facem asta și acum, de la 15 ani. Dintr-un mediu turbat, fără părinți, cu bani. Bucurați cu puțin, ne-am făcut titani. București, underground pe viață, cu sufletul tare și fără lacrimi pe față. Pe temei, nu apare pe sticle, că avem sânge în vene. Șmecherie reușită. Să cânte pe strada mea, să cânte pe strada ta, să cânte trompetele, să-l acopere liniștea, să cânte la asfințit, să cânte la răsărit, să cânte trompetele, să-l anunțe că am reușit. Văd cum se mișcă tot cu încetinitorul, unde am ajuns, de unde nu se vede viitorul. Să fiu aici acum să pot să zic, trompetele să cânte că n-am avut nimic.